bine v-am găsit. Uite, după cum vedeți, nu mai făcut nicio modificare, nu m-am mai prea jucat, avem o grămadă de grafică din nou. Și cred că o să dau setările un pic rapide mai mici. Video settings, lead, auto, cum prea mic. Nu umbla acolo. Te bate Alexandra. Da, și dacă l-au auzit pe fratele meu, scuzați. Ce mi-a fost avut? Nu mai țin minte, am mai jucat, avem două livre. Ce e puțin ciudat la toate minele. A mea 10 iron, 2 trocope de iron. O să mă duc să strâng niște luni. Bun, s-a revenit, dacă auziți ceva pe fundal, este fratele meu. Dar mai frumos să vedea aici, dar nu vrea. Mi s-a blocat mai sus, pe bune. Ce faci, omule? Ce faci, omule? Am luat. Poate să pun pe pauză și mă întorc cu stai gândesc, dar nu, că nu place că nu se face pe creativ. Și nu-mi place asta, nu-mi place asta, nu-mi place. Am mare la... Ce se roate? Iar mi-a apărut o eroare, ceva secunde. O să vedeți ceva secunde, ecranul. S-a blocat tot calculatorul. Dați un pic. Mă duc să mă duc, să mă duc. Dacă l-auziți pe fratele nostru, săracul că filmez. Ok, și să plec pe pauză. Am revenit. O să spun că o să pun pe pauză. Deci mă pun să fac nane, o să mă pun pe pauză. Să pun pe pauză, mă duc strâng lemn. Și sau să-l pun cu speed, să merge cu lag și de aia. N-aș vrea, fiindcă merge cu lag mare, că filmez și că n-am un calculator așa de bun, să mă plâng, toate ziua trecută, să mă cumpăr data, cumpăr un calculator nou. Hai, pentru fetița ta scumpă, că mai am un frate. Hai, pentru fetița și pentru fratele meu. Hai, dar nu vreau. Uite, deja de mine. Nu. Lag. Bun, o să rămânem aici și aici o să mă întorc după ce sunt eu, nu? Ok, o să punem pe pauze. Și scuzați pentru aceste pauze, dar o să ne întoarcem în 2 secunde. Și bine v-am regăsit. Eu acum strâng niște uri, dar văd că am o groază de la frumos. Și episodul ăsta să aibă mai puțin de 10 minute, să aibă 7 minute, fiindcă sunt foarte obosit și am niște treabă. Și da, treaba. Așa să știți că n-am Minecraft pe cumpărat. Joc pe un launcher foarte stupidit și uitați. Stați așa că am niște lag. Vedeți bucata aia de uri? Vedeți? Acum vedeți la bine. Uitați, am zoom-ul. Deci am zoom-ul. Deci un băiat foarte inclusiv pasaj de a venit, a rugat frumos. Învață-mi și pe mine să bag un bagă Optifine, nu știu ceva și o încerca să merg și mai înainte, dar nu poate. Și o să fac cop poate nemuritor și dacă nu o să mi se repare laptopul. Sau o să-mi cumpăr altul sau habar n-am. Și după cum vedeți, o să mă mut din rahatul ăla de maișe. Cu tot că am văzut acolo niște fiere de la altă altă și nu mă interesează. Așa, mai de nu știu ce să zic, am și mare lag și nu.
nu vreau să mă stresez, că aș un pic răcit așa. Scuzați că mi las înfundat. Oh my fucking god. La noi pe filmare nu se vede așa mare larg, dar la mine este. Deci că am câteodată un frame două. Deci e incredibil, incredibil. De nu, aș vrea să-l fac 7 minute, dar nu pot. Uitați-vă. Vă rog frumos să mă scuzați, dar trebuie să închid. Uitați, nu știu ce să zic, o să fac video foarte scurte. O să mai apară niște serii după parcurs, una alta. Dar deocamdată până ce nu fac calculator mai bun sau repară laptopul sau cumpăr un nou, facem cumva să filmăm pe acesta. Eu am fost Venus, adică iVenus, început uit. Și vă spun.